Salut băi și fete și bine am la noi episod din God of War Ragnarök. După cum știți, am rămas tot așa în căutarea lui Tyr. Și vreau să vă mulțumesc pentru like-urile acordate de la videoul precedent și hai să vedem ce se întâmplă mai departe în jocul ăsta mirific și minunat. Ok, deci cam am uitat ce trebuia să facem, că totuși nu am mai jucat de ceva timp jocul. Bun, ne-am oprit aici și acum ce? Cred că s-ar lângă... Da. Am zis. Tyr was a friend to the giants. I wonder if he and Mom ever met. If he was a part of the rebellion here. It's certainly possible. The god of war often advocated for the giants, although I don't recall if he ever declared allegiance outright. Să le iau pe toate astea. Zic, și nu mai trebuie încă una. Unde ar putea fi ultima? Ultima petricică. Astea două au fost pe aici, da? S-ar putea să fie undeva pe aici, prin apropiere. Cred că e aia. Nice one. Acum îți arată gen merișor, nebunic. Ce tare, bro. Vă dați seama că o să mă joc eu off camera mai mult. Că, na, nu am o problemă cu jocul ăsta și îmi place să fiu pregătit de toate. Dacă îngheți asta, ce se întâmplă? Ah, ok. Oh. Looks to be an artifact from the dwarven resistance. Mars Brassard, father of a few dwarves you may be well familiar with. Rock may be interested in getting these back. Better in his hands than out in the open. Nice. Ciori. Nu știu dacă sunt ciorile lui Odin. Hai să continuăm, nu cred. Poate ajungem și noi în episodul ăsta să ne jucăm cu a treia, dar nu cred. Și vedeți că aveți Discord, ne scrie dacă vreți să stăm împreună, să vorbim, să discutăm, să bârfim. Aveți acolo. Mă, ce mișto să vede cerul aici, nebun. Come on. There's got to be a faster way to get down there. Uite așa. Left side, brother! În câte comburi l-am bătut ăsta în general. Da, vreau știu. Au. Right side! Farther! Ce să mă cheamă gura? Pardon, uite un lanț. Hai să vedem ce mai avem pe aici, uite în ce sus. Cred că doar pentru ce este aici, ok, hai să luăm.
Încercăm să luptăm cât putem, știi, pe video, că oricum o fi chemara să mă joc eu mai mult, știi, când o să am timp și o să colectez mai mult, știi. Așa, acum... Na. Uite. Ne uităm și noi. Un pic încolo de ce. Hai, pe lanț. Okay, there's got to be some way to turn the wheel up here. Dar asta puțin, cred că acolo e main. Și ce putea fi? Cred că nu e nimic. Na, nu e nimic. Sau? Ce? Nu. Ah, uite că era ceva. Am pus-o din greșeală. Na, hai să vedem. Hop, sop, hop, sop. Whoa there! Give a man some warning if he's about to suddenly end up snout deep in cheek. The ground. Was that an earthquake? An occasional but not unheard of happenstance in Svartalfheim. With all the mining here, the land's bound to be a wee bit bothered. Am vins cu tuturor Think you can reach the wheel from here? Bă, cred că da. Oh wow, nice job getting it to lower exactly where we need it. Să văd dacă mai avem ceva, dar nu cred. I was thinking, because it's so warm, maybe it's not that the cold hasn't made it here yet, but maybe it's just different in Svartalfheim? Aye, lad. Thimble winter doesn't strike all realms quite the same way. Weird that Thimble... Stai puțin. Map. Asta nu știu ce e aici. Winter doesn't Hai să always mergem în make it spate. winter. In Midgard it does, but as you can see, the effects here appear far more gaseous in nature. Observe the geysers. Observe the aforementioned aroma. These effects were present before in some form, but now there's new extremity to them. Avem pânticul de nume pentru jocul ăsta. Pentru țărea asta. Nu strica. Vreau să mergem să facem main mission-ul ăla. Că cred că eu o să uit de el. Să vedem despre ce vorba și după aia... Dacă e ceva de durează mult, nu are rost să facem, dar hai să vedem ce-i. Primul rând. Dar nu-i main, bă, e Mystic Gateway, mă. Bă, sunt prost, mă? Da, sunt prost ăsta. Deci așa să astea, mă, gateway-urile. Păi bine, deci tot atunci ca să... Oh, bine, nu m-am întors de prost. One less feathery spy. Nu vreau mă auzit bine. Ai 48. Oh, cam aceeași chestie, simți. What's the chain in the water for? That'd be a dwarven supply ferry. Said ferry appears to be missing. Huh. Te-ai văzut că păstrele lui Odin sunt altfel. Hai mă, că nu ne-am întors de prost aici, e ok. Sunt drum. Călăte. Bye. Hai să intrăm, boys. Bă, o să încerc să mă opresc cam în toate locurile care știu că pot să lutez.
Poți să load din anul, cred. Și dacă e și oricum vă place seria și o continuăm, trebuie să o terminăm. Trebuie să ne apucăm și de 2018 după aia. Și trebuie să apare și Spider-Man 2 pe PC. Dar era zi de Amazing Marvel Spider-Man 2. Deci o să le facem pe toate. Și Miles Morales și le facem pe toate, boys. Să le facem. Think we can fit under that bridge? Da. Hai să mă uit înainte să plec de idiot. Da, e ok să mergem. Pardon. Bun, hai să începem cu prima oprire, voi, nu? Behind you, father! Poison, bro. Să zbăcăm jurul. Pe ăsta n-am ce să-i fac. Aici nu pot să merg, pe aici trebuie să merg. Ah, e un măzdâng de ăsta mort. Nu știu cum. Ce ăsta? Serios. Father, up there. Unde? Putem de ăsta nostru. Da, o trebuie. Ce tare, bro, că interacționează trebuie cu tine, bă, și te ajută. Mă, mișto rău, mă, asta. Uite, pierdem ce asta. Hai, totuși n-avea acum. Find anything good up there? Gata? Gata, hai să mergem. Să luăm mai. Nu putem merge, deci pe aici, ca să putem să deschidem. Ok. Insta! Got her! They cap those geysers? I think we need to get that wheel moving, but the water doesn't reach. Da. Stai și dacă înveți. Ca să trecut.
să facem presiune mai mare ca să putem să... Să dai direct pe timing. Eram în timeout. Those things are everywhere. Știi? Păi și ne-am întors aici și... Cred că am arătat de ceva. Așa. Dad, the wheel's moving and the gate's coming down. That's dwarven ingenuity for you. Back to the boat. Cred că mai avem ceva pe aici de luat, dar nu prea cred. Da, nu prea cred că nu dă așa de repede ce If the spune. dwarves of this realm are anything like Rock and Sindri, it's hard to imagine them siding with Odin. Well, all too often people are blinded to all but their immediate self-interest. Odin offered them safety, and defying him can be quite dangerous. Maybe they just need a couple of gods to come along and take the fight to him. Atreus, that is not why we are here. I was only joking. War is not a joke, especially where gods are concerned. Do you really Let's think eat Odin toast. would honor his end of the deal? That if we keep our distance, he'll leave us alone? No, that does not mean I intend to fight him. Perhaps we find a new home, where neither he nor Freya can trouble us. But once we find Tyr, he can help us fight. Fight? That's, Deci asta. not what I meant. Obviously, we have so much to learn from Tyr. Any way he can help us is good, right? Let's just keep moving. I'm glad we're out here, exploring a new realm. Maybe we could just try to enjoy the warmth? Nu, cred că pe acolo luăm chest-ul și chiar găsea chestia asta, cred. O să mai fie și episoade de explorare, episoade de poveste. Dar dacă toți sunt aici, vreau să le iau, știi? A făcut. Ridicat Atreus. Uite încă un chest, nice. Yikes. This place is wrecked. And yes, I am staying alert. There are probably tons of those Grim around. Behind you! Watch out! Insta!
de genul, bă. Mereu, ce a fost? Trebuie să mă înăcesc până e baie pret. Nu e pret. Așa. Acum e corectă. Să mai avem câteva din astea. Aici una. Eu am uitat ce nu trebuie. B și N. Deci aici trebuie să fie B. Ce spun? Nu. Bun. Nu ceva. O să mor sus aici. Hai să văd ce face. O să fie N. A fost acesta și mă luăm și pe ăsta. Ia. Dăm pentru sabit rău. Da, chiar se hrănesc pe spate are, da. Hai să vedem. Avem ceva de luat de pe aici? Nu prea. Deci astul e făcut. Nu mai vine aici. Vedem ce. Good thing you learned the runes, brother. Să fie pentru regi. Sparta în regiu ca să le avem pe toate cele. Asta. I think that's everything here. Wanna get going? Hai. Hai că ia stai puțin. Ne mai trebuie un artefact. Și avem toate de aici. Sper să nu fi pierdut artefactul sau ceva. Dar nu cred, ar trebui să fie pe aici pe undeva. Cred. Da, să-l găsesc eu. Mă voi juca off camera. Aici avem treabă. Îl putem pe aici. Da, aici avem treabă. Sper să fie și artefactul aici și să avem totul full. You did it! Let's see what it drops. Da, ce prostia, mă, serios. Nu destul chestii bune. Father, there. Uite, nu știu, bro.
clinging to the wall! We gotta knock it down! Poison olur. Poisoning your back! Să vedem mai nu dau să fac. Nice. Think you can uncover that geyser from here? Atât, nu? Aici. Deci dacă îl blochez acum. Am trebuit să sunt dacă îl blochez pe ăla. Oh, I think I get it. If you freeze the geyser, the pressure will turn the wheel. Nice one. Can you see anything from that block? That's one of Gavassia's poems. Da, da. Very highbrow. You should collect any others you find. Sunt și un pic de știi? Lad, if I may, what exactly are you hoping to learn from Tyr? Well, like I said, I was hoping he could tell me something about Loki. I'd also like to hear some of his stories. Traveling to other lands, giant stuff, and maybe about what it was like to fight back in the day. Just for the history, obviously. History. Let's hope Tyr's in a talkative mood after being in prison for so long. Not all of Odin's captives can be as charmingly voluble as myself. We have no proof Tyr is truly here. Right. Clădiri chiar aici. That earthquake earlier. Do you think there will be another one? It's unlikely, but geological disturbances tend to be unpredictable. If the geysers and smell here are worse because of Fimbulwinter, maybe the earthquakes are too? Aye, you might be onto something, lad. Atreus, look ahead. Wow, now this looks like a city. Welcome to Nidavellir, brothers. Hey, dwarves! Oh. They're, running away. An alarm. It wouldn't sound an alarm like that if I still had my body and was fearing the notion of being detached from it. How's that for us, though? They are scared. Most definitely an alarm, I'm afraid. Why is everybody hiding? Stay alert. Mai am o surpriză pentru că e o serie pe care vreau să o fac. Dar nu vreau să deschid multe serii, dar Could we talk to you for o să începem. They'll be no help, to be sure. Best we find the tavern Sindri mentioned on our own, and hope they let us in. really are. Oh, asta The detail in the woodwork is quite extraordinary. Ceva pe care nu putem să trecem acum. Banii îmi fac în parcă. Is that a statue of Odin?
They must really love him here. Or fear him. Zic că nu prea iubesc ăștia pe Odin. Pe pasăre. În stânga mea pe aici. Ia. Uite. Pleacă de aici. Căcatule. O, aici e altă treabă. Deci cu totul altă treabă pe aici. Sentry! Hello. I'd return your surprise, but I did know you'd be here. I've got something for you. Take your time. Chyba no. De pot să sparg What asta. is it, dwarf? You know, I'm glad I came back here at least once before Ragnarok. Oh, if these cobblestones could talk. Then they'd have mouths. Filthy, disgusting mouths. Do you mind if I fiddle with your bow? Well, you are long overdue for a replacement. Taking advantage of certain materials' structural sensitivity to sonic vibrations has been something I've been meaning to try for quite some time now. Thanks for, finally trying it. What's it gonna be this time? Patience. I find it's best to see these things in action. Whew. There. Oh, take aim at that gate there. But before you loose, say Skialfa. Skialfa. Well, I certainly didn't expect to disturb half the creepy crawlies in need of Valir. How was I supposed to know they were there? Behind you! Watch out! Okay, so, Sterling, Dar nu vreau să merg acum. any idea where the tavern is? Do I look like I've ever been to a filthy tavern? The sewer you just punched a hole through seems promising, though. For you. It should lead to the other side of the city. It's not like you're able to open other doors around here. Păi da, bro, dar eu vreau să merg acolo să poate pot să trec. Ia. Da, mă, mergem. Another of Cavassier's poems. Da, cred că putem să continuăm, nu cred că mai avem ceva pe aici. Lege deoarece ăsta, deci cred că mai încolo avem ceva, presupun. Așa că hai să continuăm. Am trebuit să vedem dacă putem să ne At your vedem cu ceva. service. So this lockdown really is because of us? Oh my, yes. Odin's grip on this realm is so firm, any outsider is considered a threat. Sounds like an Odinism if I ever had one. That belonged to one of the rebels, didn't it? Dur să nu vinem. What can I make for you? Nu rezurecție ăsta. Mai vedem armuri. Mai vedem armuri. Practic. Facem de level 2, dar nu putem, că
Nu avem ce ne trebuie. În schimb, ăsta putem să-l facem. Asta îmi dă doar pe plus. No, it's fine. I don't mind you standing around like that. Huh. That might be my best piece yet today. Very good. Gonna keep it spatter-free this time, right? Kratos? Dar n-am Frozen Flame, bă, tată, bă. N-am Chaos Flame. You okay? Or deep in thought? I'll leave you to it. That ought to hurt him. Bă, dar altceva nu am. Take care of your Dar skill-urile cum le armor, văd, and it'll stai așa un pic. Aici. Gen puterile alea nu știu cum să le vădesc, bă. 608. Eu sare tot. Momentan. Ce? Pe bun, dar aș băga și pe Leviathan. Hold around to drag the extra, așa. Asta ce face? Asta după ce? During, ok. Nu avem ce să băgăm. Asta e mișto. Dar băgăm și pe el. take care of you. Yappa! Fac amândouă și Leviathan X sunt mișto. Hai Best să of mai luck. mergem. Hai să mai Any mergem un pic. outsider is considered a threat. Is that to protect the dwarfs? It sounds like it. But knowing Odin, there's sure to be an ulterior motive. Well, everyone's hiding on this side too. Odin's occupation of this realm has its hooks in deep. But there aren't any guards patrolling. We're clearly not a threat. Why hide? Resist and you're made an example of, to keep the rest in line. Self-preservation can outweigh bravery for even the strongest of them. Fear keeps them safe and alive. Tavern's gotta be around here somewhere. Maybe we can try knocking on some doors for directions. I think I see something. Hello? Te frică bă de noi. Dacă se auze păsările lor din măjur. Acum ce asta? Bă, dar nu pot să intru aici. You may be. Pe ajung. We may need some special equipment to use this. Mhm. Yappa!
A firebomb from the chief anti-Odin propagandist in Durland's rebellion. Quite a sharp wit she had until she Încă s-a turned pus to foc ăsta. shuffle memes. Să prind să văd animația. Știu ce tot. Stai un pic, bă. Poate mai avem loot pe aici. A, deci pe aici e tot înainte cum ar veni. Aici pe unde am mers noi. Aici coboră jos. Deci nu mai nimic. Ba da. Nu e ceva. This looks promising, right? That's like a house. If he's here, maybe you should let me do the talking. You. Well, we don't want to intimidate him. You're tall as a tree and you have a severed head on your head. None taken. Fair point, though. Very well. Think that's him? Cine știu că interacționează cu Watch multe persoane. yourselves. Apparently, there are intruders about. Oh, that's us, I think. Well, if you're planning on killing me, at least let me finish this song. That alarm was in just the perfect key. We're just looking for a friend of ours named Durlan. Well, we both know that's not true. Durlin's got no friends left. But if that's all you need, head out the back way there, and you'll see the safety office just across the river. Just don't go making trouble for the rest of us. And while you travel through this realm, maybe you could clean up the head's mess? What mess? Later, brother. I wish to hear of this mess. The rig's in the bay. Why don't you ask the condescending skull? Head, I've got skin. But he's right. I made a mistake. I'd have us shut them down. Eu să fac arc. Sorry, one more thing. Although, these are gifts I'm giving to you, so I shouldn't be sorry and you should be thankful. Anyways, here, please be careful. It's beautiful. Thanks, Sindri. It is beautiful, isn't it? It's also very useful. You'll be able to find anything your heart desires with it. Really? As long as your heart desires the locations your father and you decide and plot to travel together, then yes. It is a compass. Ah, but a beautiful compass. Now scamper off. Mi-a dat compasul de sus acum, mă veni. Care le-aveam în toate jocurile. Vezi ce zic? Wow! Care sunt misiuni? Spațiile și un pic. Ah.
Enter position. Ah. Pe atât am avut de la pe aici. Come. A boat cannot be far. Huh. Earlier Cindy made it sound like Darling is some sort of rebellion leader. Doesn't sound like anyone's following him. Was being the key word here, little brother. Silver gratis. I saw a dock back there. Maybe there's a boat we can use to get to Derlin's. Hai să vedem. Silver gratis. Aici e o scurtătură. Gateway. There's a building just past these rocks behind me. Maybe we should head that way. Maybe. Those bloody mining rigs. What about them? The Skald is right to blame me for them. They were my idea. If you've got the time, they're in the bay just beyond this tunnel. Deci încolo trebuie I'd să mergem. particularly appreciate us checking out the mining rigs in the lake to the right. You can see the smokestacks from here. But if you don't want to explore now, it looks like Derlin's place is through that open gate to the left. Da, da, hai să facem povestea So, întâi. which way do we go? Și o să mă We duc could eu prepare more singur. before rescuing Tyr. Up to you. După ce închei filmarea, mă duc eu și mă uit pe aici. Hai să mergem să vedem ce se întâmplă. So we're going to Derlin's? Makes sense. We could always explore those mining rigs later. Exact. Avem una din aia acolo. Și un chest. Acolo e o scurtătură, dar nu cred că poți să ajungi așa ușor pe acolo. Pe aici trebuie să vii de altă parte. Cred că văzusem ceva. Pe aici închem, boys. Mergem la dwarful ăsta și vedem ce vrea și după aia cam mai a fost. Nu vreau să ne alungim foarte mult. This is the safety office? Well, the sign a hair's breadth away from a head injury up there certainly gives that impression. Mă uitam la Bobo Spider. La We're looking for porțile astea. Derlin? You have an appointment? No. Has anyone ever had an appointment here?
Here to collect on something, pal. Think parading a severed head around on your hip is gonna scare me into somehow approving Esther's secretion proposal, eh? We are looking for a prisoner of Odin's. He's being kept in a mine somewhere. Some friends of ours said that you could help. Where did you get... You chop her head off with that too, eh? She was my wife. Dina and I wondered where she went after our little coup here failed. Failed? Jump. Failed. May is dead. Rest of them are. One's left alive have to pay the price. I'm afraid I can't help you with your little prisoner situation. But he could have answers on how to stop Odin. And free Svartalfheim from the Aesir. Now, I'm not in the business of crossing the old father anymore. Right, before you go. Take this. What is it? A fine. Hygiene code violation for improper transport of a rotting head. 2 demerits for speaking the All-Father's given name, and, yeah. For fucking up my desk! A fine? Pay it at your leisure, okay? Nu vrea să-l audă Odin, știți că Odin vede și aude totul cu ciorile, șorile. Hey there. So what about get out of my office? Don't you understand? You said her name was Diener? Oh, sure. Thank you. I think. Hey, this isn't a fine. Not now. There are enemies ahead. Hai să-i bată de. Right side! Knock him down! Behind you! Look out! Точно, точно. On your right! On your right! Ну что с
Last one! Okay, as I was saying, I think Derlin wrote down directions. The dwarf has given us a map. Sort of. You smelled him? But seems to Nu, lead că to a n-am mine făcut beyond nimic. that mountain. Am speriat să Here! fiu foarte deschis. Derlin helped us anyway. Not everyone uses axes and arrows to fight. Te putea să-i bați pe ăștia cu asta. Ca să... Nu ce mă ajutoare, dar... Trebuie să activăm ceva pe aici. Ceva acolo. Dar cum ajunge acolo? Oare nu? Ce cu checkpoint-ul unde am încercat noi să ajungem cu parc atunci am zis, bă, că nu putem acum. Cred că pe aici poți să mergem. Când o să continuăm în poveste, presupun. Da, presupun, nu știu. Dar da, boys, noi o să vedem asta în episodul următor. Deci dacă v-a plăcut, dați și voi un like, un share, subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!